Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la un nou podcast Știri Actuale. De această dată, alături de mine este o campioană desăvârșită, dar și conferențiar doctor universitar. Am zis bine? Invitata mea de astăzi este Mirela Dulgheru, un nume care în Ploiești nu are nevoie de foarte multă prezentare. Din câte m-am documentat pe net, este a treia atletă ca performanță din România și a șasea la nivel mondial. Ce înseamnă această performanță, Mirela Dulgheru? În primul rând, mulțumesc că ai acceptat să stai de vorbă cu Știri Actuale. În primul rând, bine ați venit la Universitatea Petrol Gaze. Mă bucur că suntem gazda dumneavoastră și mă bucur că ați luat hotărârea de a face acest podcast în mediul meu familial, să zic așa. Este universitatea și această sală de sport fiind a doua mea familie. Îmi petrec timpul foarte mult din zi în universitate. Așa am gândit această emisiune. Ne-am gândit să mergem la invitații noștri acasă, în mediul în care se simt bine, pentru că oamenii vorbesc mai mult când sunt în mediul lor. Da, chiar mă simt în mediul meu. Am peste 28 de ani vechime în această universitate și știți că pun suflet în tot ceea ce fac, exact ca și în sportul de performanță. Să revenim la întrebare. M-ați întrebat despre performanță. Da, am sărit 7-14 în aer liber. Într-adevăr, a treia performanță românească, dar o consider foarte valoros faptul că am sărit peste 7 metri, dar un record valoros care dăinuie de 30 de ani, care încă nu este bătut, este cel indoor, da. 6,99, cu care, sincer, mă mândresc. Nu pot să zic că nu mi-aș dori ca cineva să îl bată. Vă dați seama că asta înseamnă progres și de mult n-am mai avut așa în atletismul românesc performanțe, cel puțin peste 7 metri și cel puțin la săritura în lungime. O avem pe Alina Rotaru, dar o aștept să sară, să-mi bată recordul. În rest, ce să vă spun, un alt record drag mie este cel de la 60 de metri plat, care la fel are o vechime de peste 28-29 de ani. Ce a însemnat pentru mine aceste performanțe? Și campioană mondială universitară. Da, sunt campioană mondială universitară în 1993 la Buffalo și locul 4 la Jocurile Olimpice de la Barcelona, pentru că să nu uităm, anul acesta este anul olimpic, exact. Deci Parisul. Le doresc succes tuturor sportivilor români care vor participa la Jocurile Olimpice. Da, am fost, cum să vă spun, dacă ai pretenția de a fi sportiv de înaltă performanță, trebuie să fii trecut pe la Jocurile Olimpice ca să simți cu adevărat, cum să vă spun, cea mai înaltă competiție, cea mai valoroasă competiție zic eu, din lume în sport. Ce simte un sportiv când ajunge la Jocurile Olimpice? Ce ai simțit tu? Eu trebuie să fiu foarte sinceră cu voi, așa dintotdeauna v-am obișnuit cu sinceritatea mea. A fost un paradox. Cu un ochi plângeam și cu unul râdeam, prin faptul că eu am muncit foarte mult pentru acel an olimpic. Și am fost recomandată și am intrat în lotul olimpic încă din iarnă, fără a avea condiții de sportiv de lot olimpic. Eu, antrenându-mă la Ploiești, am reușit să sar peste 7 metri cu 2 luni înainte la Viena, unde am făcut și recordul stadionului. Apoi, cu vreo 2 săptămâni înainte de Jocurile Olimpice, m-au trimis la Jocurile Balcanice ca să confirm rezultatul, ceea ce consider că era o greșeală metodică, pentru că pur și simplu vârful de formă pe care trebuia să-l ating la Jocurile Olimpice l-am atins un pic înainte de vreme, fiind atât depresată de aceste competiții internaționale care de fapt erau selecție, dar pentru mine nu s-a mai încheiat selecția aia pentru Olimpiadă. Deții foarte multe titluri balcanice, din câte știu. Da, nu mai. Naționale și balcanice nu le mai țin minte și n-aș vrea să vin cu o informație ne la locul ei, ca și număr mă refer. Și am ajuns foarte obosită la Jocurile Olimpice. Deci foarte obosită și
un pic în cădere de formă. Eu, rugând antrenorii federali, rugând secretarul federației să nu mai mă trimită la alte competiții, nu ne-am înțeles și iată-mă că am ajuns pur și simplu foarte obosită la Jocurile Olimpice. Mulțumesc Dumnezeu, am sărit, am intrat în finală, am venit pe locul 4, dar este atât de rău să fii lângă podium și să nu fii pe podium, mai ales că performanța din acel an mă recomanda în ierarhia celor 3 performanțe mondiale, ceea ce cu siguranță această performanță îmi dădea certificatul și, cum să vă spun, siguranța că o să fiu pe podium. La un pas de podium. Ce regrete mai ai din cariera de sportiv? Am avut o problemă pe care vă mărturisesc, poate că n-am fost destul de tenace în ceea ce privește igiena mea alimentară. În sensul că, vedeți, pentru o săritoare în lungime trebuie să te menții tot timpul în niște kilograme, pentru că, ca să vă descriu așa un pic biomecanic, pentru cei care nu știu despre săritura în lungime, ai un elan în care trebuie să alergi și la un moment dat să-ți translatezi prin piciorul de bătaie tot corpul undeva să zbori. Nu este ușor să zbori 7 metri și orice kilogram în plus contează. Cred că acolo a fost punctul meu slab. Aveam variații de greutate, 3-4 kg, care am să vă spun că îți luau 30, 40, 20 de centimetri. Dar știți cum a fost fructul interzis? Că în ziua în care am decis să mă hotărăsc de sport, antrenorul meu, care ulterior mi-a devenit soț, mi-a spus din momentul ăsta: poți să mănânci, să bei, să-ți duci viața ta, să bei cafele, să faci ce vrei tu. Da? Din momentul că nu mai contează, din momentul ăla mie nu mai mi-a trebuit. Și atunci, în educația mea, pentru că am și eu un băiat, nu a existat cuvântul nu ai voie. Sintagma nu ai voie. Deci, preferam să nu mai folosesc cuvântul nu. Asta nu înseamnă că dau lecții de educație, că nu se potrivește la toată lumea. Normal. Dar cred că asta îmi reproșez. În rest, am fost un om foarte, foarte aplicat, un om foarte competițional. Eu cred foarte mult în competiție. Pe mine mă deranjează acum că toți am devenit niște coduri. Și când vorbesc competiție, nu vorbesc numai competiție sportivă. Da? În totul. Deci, olimpiade, școlare, astea, admiteri. Nu, mie mi se pare că nu trebuie să fim coduri, pentru că motivația noastră scade. Da? Nu, trebuie să știe lumea că el a fost cel mai bun, să fie respectat, da? Odată, iar cel de sub linie sau în spatele lui trebuie să ambiționeze. Mă, de ce Popescu e atât de bun? Hai să fac și eu ceva. Dar dacă suntem niște coduri, ne-au omorât efectiv modelele, valorile. Cum te privesc studenții când vin în sala de sport prima oară bobocii de la OPG, să spunem așa, și te descoperă? Știu performanțele tale? Sau ești doar doamna profesoară de sport? Copiii chiar știu performanțele mele, fie că le-au spus părinții, da? Fie că am eu o vorbă care nu este atât de elevată și nu este nici, dar este atât de actuală. Am și eu un băiat și vă imaginați că știu, mă stălcuiesc așa fac copiii pe internet și găsesc ori pe Wikipedia, cu cine facem. Dăm un search pe Mirela Dulgheru și are Wikipedia. Hai să vedem ce face, ce a făcut. În care și vin și spun, tale, zic, noi cu ea facem. În prima fază se tem un pic, că zic, mamă, dacă ea a făcut sport de performanță, ori să ne rupă la oră. Ulterior, după ce am întâlnirea cu ei, le explic că tocmai că am făcut un sport de performanță, de înaltă performanță, știu foarte bine că îți trebuie anumite aptitudini, o anumită determinare, talent și nu toată lumea este dispusă să dea acest lucru sau nu toată lumea este înzestrată cu aceste aptitudini și atunci sunt cea mai, ghilimelele, mișto profă de sport. Adică le spun că este o activitate non-formală, că noi, la ora de educație fizică noi trebuie să ne simțim foarte bine.
Să ne mișcăm, da? Asta este important, așa cum putem noi. Nu o să mă vedeți niciodată cu cronometrul de gât, dând alergare de rezistență cu oamenii, cu copiii care fac o dată la 2 săptămâni sau o dată pe săptămână mișcare. Nu, o să zic, eu ies și le spun, azi facem un jogging. Cine poate și cine poate să facă 2 ture de alergare, perfect, cine nu le combină cu mers. Da? Important e să ne mișcăm. Deci, în momentul în care se va înțelege acest lucru, că potențialul biomotric al copiilor a scăzut foarte mult, al tinerilor, și profesorii de educație fizică vor ține cont de acest aspect. Deci îmi spunea soțul meu că ce dădea afară acum 30 de ani, că nu ar fi fost bun de performanță, acum i-ar fi luat de bun. Da? Trebuie să fim conștienți și să nu mai impunem copiilor, generațiile s-au schimbat, sunt mult mai sedentari. Haideți să aducem cum să vă spun eu, obiectivele educației fizice și ora de educație fizică să o aducem în planul ăsta non-formal, de destindere, de joc. Da? Nu să impunem niște lucruri care nu mai, exerciții pe care ei nu le mai pot face. Și atunci fug de mișcare și își au scutiri medicale. De ce fug copiii de mișcare până la urmă? În primul rând, în România nu mai există... Sunt profesori de sport care se plâng de acest lucru, copiii nu mai vor să vină către sport. Copiii fug. Eu nu sunt avocatul diavolului, deci nici al copilului, nici al cadrului didactic. Încerc să vă spun ceea ce simt eu. Andrei, de pildă, că tot la copilul meu gândesc, pot să spun că are niște aptitudini deosebite motrice. Eram și eu speriată că învăța foarte bine, da? Și avea la celelalte materii 10 și, Doamne ferește, bine, nu a fost cazul, m-am temut să nu-i strice media. Pentru un copil contează foarte mult, chiar și pentru părinte. Deci noi avem impresia că până în clasa 8-a, că atunci, până în clasa 8-a tragem de copil, olimpiade, nu știu ce, pe urmă ne relaxăm dintr-o dată toți părinții și așa, nu e ok. Iar sistemul are o problemă aici, da? Și normal că mă temam că ia notă mică și o să-i strigă. Și la un moment dat ce făceam? Zic, vedeam că el vine la oră. Nu cred că era el în stare neapărat să ia toate probele alea sportive și nu știu ce. Și atunci mă temam că nu o să-i pună notă pe progres, pe seriozitate. O să-i pună nume că este copilul tău. Nu, nici vorbă, nici vorbă. O să-i pună adevărat nota pe care o merita în funcție de probele și normele sportive, pe care poate pe drept n-ar fi reușit cuantificat decât să ia un 6, un 7, un 8, da? Ceea ce-i strica media. Noi la universitate am reușit și punem admis-respins. Super. Pentru că vorbim aici de aptitudini, da? Vorbim de aptitudini fizice, da? Și atunci, punând admis-respins, nu mai este teama aia de a-i strica media, nu mai este teama aia sau dorința de hai să mă duc să-mi iau scutire medicală ca să-mi apar cu scutire medicală. Noi, de pildă, aici s-au eliminat foarte mult scutirile medicale. Dacă, Doamne ferește, chiar sunt probleme mari de sănătate, da, oamenii și-au scutire medicală. Dar așa vin la noi și spun, Doamnă, eu am cifoză. Bun, și te duci undeva? Da, mă duc. Nu vrei tu la ora de educație fizică să-ți continui, da? Exercițiile pe care le faci la kinetoterapeut. Uite, avem un spalier, avem așa, poate îți mai dăm și noi indicații dacă ne pricepem. Că nu e kinetoterapeutul, nu e același lucru cu profesorul de educație fizică. Normal că avem și noi cunoștințe, dar nu așa de recuperare medicală serioase cum au ceilalți. Bun, și în felul acesta am o studentă sau un student care este hiperponderal, da? Bun, nicio problemă. Le-am zis la un moment dat, zic, băi, vă rog frumos, le spun, nu alergați, până nu slăbiți niște kilograme, nu, că vă tasați articulațiile, e mai greu, dar uite, vreau să vă văd că, iar o să vorbesc, dar sunt în sală de sport și pot să spun că bârfiți, da, în grup de câte 4-5, dar în ora mea face 10 ture de mers alert. Și stai, vă mai uitați și pe un TikTok dacă vreți. Dar mergeți. Deci trebuie să fim mai maleabili.
să ne adaptăm copiilor. Copiii aceștia nu sunt mai răi sau mai decât am fost noi. Sunt alte generații, trăiesc alte vremuri, tehnologizarea asta a venit, cerințele joburilor sunt altele. Bine, acum rezistența, valorile astea morale pe care ți le imprimă sportul, da? Au rămas și vor dăinui. Seriozitatea pe care și seriozitatea și potența asta fizică și mentală, că să te lupți, să-ți dorești, să fii competitiv. Este clar că mai este nevoie de ea, dar cred că trebuie să ne găsim noi mijloacele și să ne adaptăm noi situațiilor. Uite, de pildă, acum mă laud, da? Pentru că eu am senzația că în vremurile pe care le trăim și le spun și copiilor că modestia este apanajul prostiei, pentru că de-aia asta e și părerea mea. Da? Pentru că de-aia s-a inversat scala valorilor, pentru că s-au urcat niște neaveniți efectiv, da? Iar noi, oamenii ăia care am făcut treabă, devenim modești, ne dăm un pas înapoi, că ne bazăm pe valorile... Deci am ajuns la concluzia că de ce să nu recunosc ceea ce știu să fac? De ce să zic... Da. Și asta le explic și eu copiilor. Zic, băi, nu trebuie să fiți modești. Adică dacă voi faceți o chestie, lumea trebuie să știe că ați făcut o chestie. Și revenind la ceea ce am vrut să zic, uitați, în pandemie, deși noi nu avem specializare educație fizică aici, împreună cu colegii mei ne-am strâns și am zis, hai să facem ceva, da? Eram acasă, toți în fața laptopurilor, da? Și am zis, hai să facem ceva. Și am făcut prima competiție sportivă online. Super tare. Da? Și am fost foarte mândră că am avut aceste idei și colegii mei au compilat cu mine, că fără ei nu aș fi putut să fac, și am făcut o competiție sportivă cu diplome, cu festivitate de premiere. Tot online. Da, tot online. Deci, și vreau să vă spun că i-am atras. Am făcut oră online cu ce aveam în casă? Cu hârtie igienică, cu mopul. Ne și distram, ne simțeam și bine, da? Și s-a putut. Dar v-am zis... Totul e să fii inventiv. Totul e să fii inventiv, totul este să ai... Probabil și cei care au copil sunt mai ancorați în ceea ce se întâmplă, în transformarea asta. Vorbești foarte mult de Andrei. Și tu și soțul tău proveniți din sportul de performanță. Nu v-ați dorit niciun moment să facă sport de performanță? Să vă urmeze? Iar o să vă spun și o să mă... Dacă ar fi, cum să spun eu, și dacă ar fi fost talentat în acest oraș, nu ar fi putut să facă sport de performanță, decât pentru sănătate. Pentru că eu nu mi-aș fi lăsat copilul să-și dea cei mai frumoși ani ai tinereții, ca în momentul în care, și am să vă zic de ce, pentru că nu mai există acel sistem. Deci noi ne blocăm la nivel de juniori în oraș. Asta v-am să te întreb. Da. Ce lipsește orașului ăsta în sport? O minte. În primul rând îi lipsește îi lipsește voința. Da? Ne lipsește voința și vă spun așa, și mă refer la conducere, da? Sau îi lipsesc niște consilieri foarte buni pe probleme de sport. Lipsesc niște consilieri, dar și dacă îi ai și dacă nu îi asculți, suntem down. Faptul că destinele sporturilor, cluburilor, sunt lăsate pe mâna unor oameni care n-au făcut sport sau au păcălit sportul, da? Nu știu dacă este confortabil pentru cei care conduc orașul, da? Sau nu știu și o fac din greșeală. S-ar putea să fie confortabil, pentru că, fiind acolo puși pe alte competențe decât cele sportive sau așa, sau manageriale, pentru că e clar că nu orice sportiv de performanță este bun antrenor. Nu orice sportiv de performanță ar fi bun manager. Și invers. Și nu orice antrenor foarte bun e musai să fie foarte bun. Exact, uitați, de pildă eu cred că n-aș fi fost o antrenoare bună. De-aia nici nu am încercat. Cred că nu aș fi avut răbdarea necesară. Vedeți, făcând sport la acel nivel. Bun, dar haideți să revenim la Andrei. Nu-l lăsam, pentru că nu mai avem, deși încercăm să avem bază de masă a sportului de performanță, la un moment dat nu le creăm condițiile. Nu le-am dat scară. N-au o scară pe care să urce. Da? N-am sistematizat ceva. Termină liceu. Bun.
El este foarte bun. Ce faci cu el? Unde? În mod normal, uitați, eu, în momentul când am terminat liceul, sistemul era foarte bun. Să nu mă luați acum că, vai, vai, comunistă. Nu știu, că în momentul când spui și ceva bun, întotdeauna lumea se duce, domne, că nu. Dar pentru sport sistemul era bun. În primul rând, aveai baza de selecție, aveai Daciade, aveai un sistem competițional foarte bine pus la punct și puteai să faci o selecție riguroasă. Da? Exista egalitate de șanse a copiilor, se duceau antrenorii ăia și se duceau la sate. Nici nu exista posibilitatea când venea cu viitorii, cu copiii talentați, să zic așa, viitori campioni, venea de mână cu ei și era imposibil să nu rezolve o cazare gratuită, o masă gratuită, o indemnizație. Un echipament, gândiți-vă că eu n-am plătit în viața mea un echipament, nu am părinții mei, că ce era să plătesc eu, cantonament, eu când aud plecăm în cantonament, trebuie să dea mama 500 de lei, 1 milion, 10 milioane, când tu ai un sponsor, eu merg pe tricou cu un sponsor, da? Dar de ce nu aș merge eu pe tricou să scrie mama? Mama, tata. Da? Deci, vedeți, eu știind toate fenomenele astea, eu n-aș accepta. Nici ca părinte, mi s-ar părea o umilință. Da? Din partea mea, adică îmi sacrific copilul când el poate să ducă și să, nu știu, să se bucure. Așa, îmi sacrific copilul și la final să mă trezesc că e clasa 12, nu mai are unde să ducă, a terminat clasa 12, nu mai are unde să ducă, la ce club, și dacă se duce, nu-i asigură, eu eram angajată. Deci eu și Doroftei am fost angajați în uzina 1 Mai la mecanică 8. Deși eu m-am dus și mi-am făcut și studii superioare, pe perioada facultății tot timpul am fost angajat. Până m-am lăsat de sport, eu am fost angajată la uzina 1 Mai, adică pe post de lecătuș mecanic. Nu am fost niciodată... Dar aveai un salariu care știai că... Aveam un salariu, ba mai mult, mi s-a dat și un apartament. Deci exista grija asta și culmea, și salariul, și apartamentul l-am primit înainte de a deveni campioană mondială. Asta înseamnă investiția în sport, investiția în om. Mi-ai spus la început că te antrenai la Ploiești. Care este diferența între Ploieștiul în care te antrenai tu ca sportiv de performanță și cel actual? Ce ne lipsește? Ne lipsesc bazele sportive. Știu că te provoc, dar... Da, ne lipsesc bazele sportive, pe mine mă doare foarte rău sufletul. Cred că pe toți cei din oraș ne doare. Așa, vreau să vă spun că acum am intrat, mă refer întâi la atletism, la atletism, da? Mă bucur că s-a făcut acea sală de sport, acea sală de atletism, să zic așa, deasupra tribune, deși acolo trebuia neapărat să fie sector de sărituri. Deci n-ai sector de sărituri, nu poți să ai tot ce înseamnă selecție pentru sărituri și antrenamente, nu se poate. Ba mai mult, cea mai mare nenorocire este că n-au făcut 4-5 culoare de tartan pe stadionul Petrolul. Cum au existat înainte. Cum au existat înainte. Eu sunt produsul, da, acelor condiții mizere de care toată lumea spune, vai, te antrenai sub tribună, în frigul ăla, în mucegai. Da, mă antrenam sub tribună, în frigul ăla, în mucegai, dar aveam sector de lungime, da, îmi puneam 2 perechi de egări în plus când săream, dar măcar puteam să fac o săritură. N-am reproșat niciodată pe stadion. Chiar am avut... Problema era iarna, că era frig acolo și era insalubru. Dar stadionul era foarte bun. Sectoarele de sărituri. Exista respect foarte mare. Deci eu mă antrenam odată cu echipa de fotbal, Petrolul, și vorbim de echipa de fotbal, de aur. Ca să ne ducem un pic și în fotbal. Cu antrenorii de aur, da? Care sunt și salut pe aceeași cale, unii nu mai sunt, Dumnezeu să-i odihnească. Doamne, ne respectam. Deci, în momentul când eu săream, faza de la poartă, pentru 30 de secunde, să oprea, să sar, să nu cumva să mă deranjeze mingea. Eu, de pildă, și eu la rândul meu, căutam să nu-i deranjez, să-mi pun antrenamentele cât să ne pliem, să nu deranjăm. Dacă ei au o alergare în teren, eu sar. Dacă ei... Nu exista așa o chestie, o emulație, un respect reciproc. Ce să vă zic, și acum mă întâlnesc cu foști fotbaliști care spun, bă, Mirela, tu ai fost, bă, ce fata noastră de aur, ce faci? Eu mă uit la ei, vorbesc cu ei. Adică
Au trecut ani, ne respectăm, știm că am avut aceleași valori la un moment dat, deci, ce să vă zic, era altceva. Sunt nostalgică pentru vremurile Crezi că vom acelea. mai avea performanțe în atletism, cel puțin în atletism, în Ploiești, sau și în celelalte sporturi? Nu. Îmi pare rău că trebuie să o spun și vreau să fiu eu piaza aia rea pe 8 martie și să nu mă asculte pe mine nici Dumnezeu și poate îi motivează pe cei care pot sprijini sportul de performanță și îi luminează așa pe ultima clipă. Nu, este foarte greu. Pentru că noi am distrus rădăcinile. Și putem să le refacem, acele rădăcini? Avem o șansă? Da, dacă ne strângem, știți, cunoașterea este puterea. Dacă ne strângem mulți oameni la un loc, dacă putem face un proiect, putem să, dacă din tot ceea ce, toate cunoștințele noastre acumulate, le punem pe hârtie toți oamenii ăștia care suntem și iubim sportul, da? Și avem cui să îi le arătăm și avem un sprijin. Deci eu îmi doresc, ca ziarist, îmi doresc să scriu de performanțe în sport. Nu avem aceste performanțe. Nu avem și mai e o problemă. Pe mine nu mă încântă. Eu citesc presa, mă uit pe podcasturi. Eu nu vreau să deranjez, îmi cer scuze. Nu-mi place falsa performanță. Nu-mi place falsa performanță. Adică venim de la campionate, 100 de medalii, venim de la Cupa Bistriței, 50 de medalii. Măi, oameni buni, există sporturi olimpice. Și sporturi neolimpice. Neolimpice. Vă respect și pe ceilalți. Sunteți minunați, da? Dar la un sport olimpic se dau 3 medalii, nu 30. Altă masă de oameni participă, altă selecție, da? Nu întâmplător se numesc așa. Nu noi am făcut. Bun. Îi învățăm pe copii greșit. Eu știu că medalie primeam numai la campionatul național. Da? Acum cred că sunt la toate fazele, cupa satelor, cupa nu știu ce, cupa, am câștigat medalie. Și venim și vindem pe piață. Dumneavoastră, dar nu e cazul dumneavoastră că știți sport. Alți oameni care nu știu sport, din neștiință scriu. Mamă, ce performanțe Așa, mama, ce performanțe avem, da? Iar cei care nu știu deloc sport se îmbată cu apă rece. Nu mai avem performanțe. Nu mai avem. Ce crezi că se va întâmpla la Olimpiadă? În afară de canotaj. Unde vezi că avem șanse să venim totuși cu... În canotaj. Elisabeta Lipă a făcut niște eforturi deosebite și a găsit oamenii potriviți care să o susțină, da? Să susțină canotajul. Selecția a fost riguroasă, acolo nu se discută. Da? Acolo te-ai intrat în canotaj și nu poți altfel, da? Și mai ieși cu medalia de gât. Decât cu medalia de gât. Eu cred că în canotaj avem șanse mari. Mă întrebați la atletism, Alina Rotaru o văd o performanță foarte mare să intre în finala celor 12 sau celor 8. Deși eu mi-aș dori să fie, și aș vrea să demonstreze că poate să ia medalie, dar acolo este foarte greu. În rest, nu văd. Nu știu, nu mai știu. După brânză n-am mai urmărit, după Ana Maria. Sincer, n-am mai urmărit, dar mă loveam, mă ciocneam într-o știre de un succes răsunător sau de un talent răsunător. Chiar nu știu la celelalte sporturi, la gimnastică clar nu. Clar nu. La jocuri n-am prea avut, trebuie să recunoaștem, sunt frumoase și basketul și fotbalul, sunt minunate, jocurile de echipă sunt spectaculoase, dar nu avem valoare pe plan internațional atât de mare. Corect. Mai am o întrebare înainte de final. Care este diferența între Mirela Dulgheru, campioana în sport, Mirela Dulgheru, soția și mama, și Mirela Dulgheru, profesor universitar? Bă, cred sunt că... 3 femei diferite sau ești una? Nu, eu sunt, cred că una. Sunt o tipă adaptabilă, da? Și chiar nu sunt un actor al vieții mele.
Cum sunt eu. Și acasă, și cu tine, și când vorbesc și la școală, deci nu... Sunt un om asumat, un om care are curaj să își asume anumite chestii, chiar și greșeli. Am o anumită integritate de la care nu abdic. Același lucru zic și acasă, îl zic și la școală. Nu cred că sunt diferențe majore. Poate altcineva să le perceapă și mi-ar plăcea să-mi spună, bă, parcă ești mai altfel, dar e greu, că nu poate să fie cu mine în multe locuri. Și aș mai avea o întrebare. Nu suntem doar în an olimpic, suntem și într-un an cu foarte multe alegeri. Te-a tentat vreodată vreo carieră politică? Te-ar tenta să intri acolo unde se iau deciziile? Eu nu o să am loc niciodată. De ce? Nu vreau să jignesc. Eu știu că politicul e la baza... Pentru că poate și într-un consiliu local, într-un consiliu județean, în momentul în care te duci și ai vedea un campion și știi, zici, vai, iau-te, este altceva. Nu să am loc. Și am fost convinsă din prima zi sau prima zi când eu am conștientizat că se poate face și altfel de politică în România. Cu siguranță nu o să am loc și nu vreau să fiu iepure niciodată, pentru că n-am fost... E bine să fii iepure în atletism, să știți, câștigi mulți bani la semifond, numai că aici nu aș vrea să fiu iepure, preferam în atletism. Mulțumesc mult de tot că ne-ai primit la tine acasă. Sper să repetăm discuția, pentru că sunt foarte multe subiecte pe care am putea să le abordăm. Și cine știe, poate vei fi contrazisă în anul acesta și o să avem mai multe medalii la Olimpiadă decât prognozez. Da, vreau să vă spun că eu vă mulțumesc pentru invitație și vreau să le transmit tuturor femeilor, fetelor, studentelor, colegilor mele un sincer și ție, un sincer la mulți ani, să fim sănătoase, puternice. Și nu este numai casa mea, este universitatea, este casa... Este un lucru care Ploieștiul se mândrește. Da, asta vreau să spun. Trebuie să ne mândrim cu el, pentru că Ploieștiul este un oraș universitar și deși suntem așa la ieșirea din oraș, să știți că sufletul nostru și tot ceea ce facem noi în fiecare zi ne duce spre centrul orașului și aș vrea să simțiți cunoașterea și faptul că venim spre centrul orașului în fiecare zi. Mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc foarte mult că v-ați făcut timp să vă uitați la discuția noastră. Ne revedem la următoarea ediție. Și eu vă mulțumesc.